Salutare tuturor, eu sunt Sebi și bine v-am regăsit la al doilea episod din Skype, din Kit PvP. Suntem aici alături de Andrei. Andrei? Ce fac cu asta? Deci oricum suntem aici. Gata, salutare tuturor. Așa. Și v-am spus, uite-mă în spatele tău. Suntem alături de Andrei și dacă vă place, nu trebuie să și butonul de like, subscribe. Dacă e să știu dacă e să mai continui sau nu. Dar eu aș vrea ca să continui pentru că îmi place să filmez, să mă joc și să arăt și la alte persoane. Și dacă e, o să-mi las Facebook-ul în descriere și ce are mă ăsta? M-a cam bătut, să spun așa. Cred că am dat-o la uguriță. Ai murit? Mi-a dat să-mi dea o pește. Vezi că eu sunt tot la apa aia. Unde-i? Bă! M-am buguit. N-am ce să spun. Unul invizibil. Ce mă? Bă! Oh. Uite-mă pe ăsta, Ești wow. prostul ăla cu sabia aia OP, motherfucker! Ai și mă, tu cât de... What? God, l-am omorât pe ăla care era full iron, dar nu mai am șansă pe ăsta. Ba da, mai am. De celălalt, a venit și prietenul lui. Dacă ar fi prieten, a murit. Iar să mă duc pe prietenul nostru. Fraților, deci acesta este un meci ca și câștigat pentru că am făcut deja 2 kill-uri și sunt șmecher. Yeah. Sunt cel mai bun PvP-er. Mă, dar eu am fovul, dar... Nu, e bun, da? Și o să îmi las mereu Facebook-ul în descriere, dacă vreți să intrați, să-mi trimiteți un mesaj, de exemplu, dacă vreți texture pack cu acesta și să mai vorbim, să filmăm. Să mă răciciule. Dar eu tot cu prietenul meu Andrei o să filmez mai mult, pentru că... Dar da, și normal că n-ai pentru că am uitat iar, s-a conectat eu pix. Am văzut, dar nu băgăm în că ăsta are hack, parcă nu dai. Da, știu. Mă, dar, deci, bătălia supremă este între noi și broasca asta. Da, mai du-te, bă, cu broasca ta. Mă, da, eu mă viciuiesc în astea. astea. Mă duc în apă după broască. Bă, firea aia. Bă, da, dă. Oariu, mătii, oariu. Dar ce avem, mă? Bă, te dai în mine. Dă și ăștia în mine. Bă, nu știu cine dau, dar eu știu că mai am, eu mor. Eu asta știu. În spate. Nu mai da Andrei în mine. Dar nu eu! Mă duc pe maimuța Cica, da, vine eu. Maimuța Cica? Maimuța Cica. Haideți mă, dați-mi. Broască! Broască! Ce încerci să faci, bă, broască? Am omorât-o pe doamna broască. Da, și tu, bă. Mă, era bloc invizibil, nu știu de ce nu pot eu să sar. Mamă, ha, șarpe. Vino încoa. Fugi, Sebi, fugi. Vino. Păi, eu stau aici la clean up. Și după aia zic, mamă! Arată-mă cum să zici din aer! Eu am stat la clean up, dar cred că... Wow, ce hacker, ce fly are, bă! Mi-a dat asta. Uite-l, mă, pe Oari care are hack de fly, mă! Dacă nu mă fac eu ninja, să muriți voi. Uite-l, parcă are codul nepul încentat! Vino încoa, mă, bă, unde ești, mă? Dintr-o sabie l-am omorât. Ia, vino încoa și tu. Și tu, auzi, mă. Tu de ce încerci să dai în mine? Că-ți dau și eu sabii de asta OP. Nu, i-am dat sabii de aia OP, el nu moare, mă, el e stres. El are stres. Unde te băgași, bă? Șarpe. Mă, tu cine dai, mă, Andrei? Cine prind? Cine prins? Hai, mă, că am speed, ajung imediat. Mă, dar mai coboră-ți mulți! Avem un check de bani de neînervea. Uite, Flaisul! Tu l-ai văzut? Nu, eu îl bat pe ăsta, mă chinui. Gata, l-am bătut. Da, mă, haideți, veniți toți. Și ăla are, tu ai și hack, firea aia. Ia, mă, veniți, băi. Ce mâncați și gurița te, ia. Bă, ce ai făcut? Mă omor pe mine. Cum, ce chit e asta? Chit de tânătă. Și cât costă? Nu știu. Că l-am primit. Unul are chilaura. Unul are chilaura, Andrei. Știu că are chilaura ăla, dar da, ce să-i faci? Uite, mă, ce n-ai, mă.
Ia uite, are și flyer. Istu, mă! Da, am văzut. Uite, nu mor așa. Da, Eu mor pe munte, dacă aș avea și arca, ar fi N-ai. Uite, unul da cu foc, de unde naibii dă el cu foc, eu nu pot să înțeleg așa ceva. Acum trebuie să mă bag cu unul full diamond, că da, normal. El e full diamond. Și Bă, eu mai am... ce să mai faci, mă? Eu încerc să mă urc pe munte. Bă, m-am gândit. Eu încerc să-l bat pe unul, băi, dar n-am șanse. Mă, dar vreau ca să mă urc mai sus. Parcă în vârful muntelui. Eu aici, în loc să mă bat, eu fac parcur. Stai așa, stai așa. Eu mi-am luat un kit care dau foc. Șmecher. Am blocuri invizibile. Ci că e invizibil. Asta nu moare de la foc, uite-l, mă. Firai tu de rusul tău de labă. Wow, ce hack de fly are prostul. Mi s-a spart armura! I s-a spart armura! Ce naibii, mă, i s-a spart armura! Uite-l, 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 na, cât e de zi, Eu mă omor. cât-l, Eu mă sinucid. Nu vreau să mă Nimeni, ia uite-l, mă, unul de dintr-o parte și unul din. Și aici sunt mai mulți hacker decât acolo sunt. Și băi, fraților, măcar am făcut și noi câteva kill-uri așa. Bam, bam! Nu Ce să zboară? văzut. L-am prins pe unul, l-am prins pe unul! Bă, eu sunt ăla. Dar și tu zbori! E? Auzi, mie mi-e foame. Dai mă, cu arcul, mă, dai, hai. Dar bă, Andrei, omoară-mă, că omoară-mă și pe mine. Unde ești? Eu sunt acolo, la sconzurile alea. Jungle. Vreau și eu să mă omor, dar nu mă găsește nimeni. Așa, dai, bravo. Bă, care te-am luat eu. Păi da, ridică să ia altă. Hai, ia boost. Bă, care dai, mă? Dă Ia, Andrei, boost, ia broască, boost. dă broască, dă broască, cu Ăsta e subiect. urs. Bă, mă spamează cu arcul. L-am omorât. Ia uite, mă pot să... Roci, nu Poate pot să fac și la eu ceva cu ăsta. Bă, Roci, am prins, cred că lui Roci ăsta i-am prins 2-3 săbii, mai mult. Am fovul, da. Andrei, tu ce faci? Dă poison! Mi-ai dat sweetness, perfect. Motherfucker. O sweetness la tot. O, are fly. Și mor. Mă, dar nu e corect. Mă, ce mă enervează. Mamă, ce mi-am dat. Ia vezi, bă, cine a scris pe Skype. O fi scris ăla? Nu, ai scris tu. Pe Skype eu nu am scris. Nici nu am scris nimic. Ia uite-te. M-am uitat. Și? Nimic. Hop. Eroia, Să dau... Ia! I-am dat damage! Ia! I-am dat damage lui prost. Și Și mi-am dat mie. damage. Dar tu de ăsta! Uite-l. Măcar dă să fac și un kill pe tine, Andrei. Bă, hai să fac și un kill pe tine, na. Dar eu vreau ca să termin meciul, videoclipul. Hai, dă-ți mâna. Ok, hai, vină să mă bat. Hai. Și pentru voi o să-l omor acum pe Andrei, în direct. Bun, și dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați și butonul de like. Eu am fost Sebi și noi desigur o să ne vedem data viitoare cu mult mai mulți abonați. Pa, pa. Zi, bă, pa. Pa, pa. Pa.